Thank you very much, and it's a great pleasure to be here today. Mulțumesc foarte mult. Just a moment, Dr. Ruja. Okay. I tell Dr. Ruja, am spus doctorei Ruja, pentru că românii sunt foarte energici. Suntem energici? Ne bucurăm foarte tare că Dr. Ruja este astăzi aici, alături de noi. Mai multă gălăgie. Hey! Am spus că vom face gălăgie, va fi nebunie la București. I tell you, we'll be crazy in Romania. Let's make crazy. Let's make... Hai să facem nebunie. Hai să vedem toate mâinile în aer. Moldova e aici, Ucraina e aici, Spania, Anglia is here. Dr. Ruja, fondatoarea companiei, este aici. Este cea mai dinamică persoană din lume. This is the energy. Yes. Mulțumim mult. As I said, thank you very much for the invitation. Mulțumesc foarte mult pentru invitație. And I want today to do 3 things here. Și aș vrea astăzi 3 lucruri să vă spun. First of all, I would like to say a few things about Romania and Eastern Europe, because you all know that we come from a neighbor country and Eastern Europe is a very interesting and good market for everyone. În primul rând, aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre România și despre piața de sud-est, pentru că este o piață destul de bună din care vin. Second, I would like to give you some news on the company. Where do we stand? What have we done? What are the plans? În al doilea rând, aș vrea să vă spun niște noutăți despre companie, ce are de gând și unde vrea să ajungă. And then I would like to speak about my favorite topic, which is cryptocurrency still. Yeah? Și în al treilea rând, aș vrea să vă vorbesc despre subiectul preferat, care este cryptocurrency, criptovaluta. So, about Eastern Europe, about Romania. În legătură cu Europa de Est, în legătură cu România. 6 weeks ago, in December, I was guest at the Economist Forum. Acum 6 săptămâni am fost la Forumul European. And before me speaking, there were 2 gentlemen from the European Bank for Development and from the World Bank. Și acolo erau niște domni care vorbeau despre evoluția banilor. And when I listened to their speeches, what is waiting for us in the region in terms of economic development, politics, I got very scared. Când am auzit despre ce gânduri au cu regiunea noastră economică, o politică, am fost chiar speriată. I felt scared to live in Eastern Europe. Am fost speriată pentru că trăiesc în Europa de Est. And when I went on stage, I said, I do not believe that we have to copy Western Europe, the US, or other countries. Când am fost pe scenă, am spus că nu trebuie să copiem Statele Unite ale Americii sau alte state. OneCoin started in Eastern Europe, and I'm very proud of this. OneCoin a început în Europa de Est și sunt foarte mândră pentru acest lucru. And I believe we don't have to copy other people, we can innovate ourselves and we can be leaders actually too. Și cred că nu este nevoie să copiem alți oameni, ci că să aducem ceva inovator în viața lor. So this is very important for me to say, we do not need to be scared, we don't need to be anything. I believe that the future in our countries, because we have seen so much, is actually amazing. Este foarte ușor pentru mine, foarte simplu să înțeleg că nu trebuie să ne fie frică de acest lucru și să ne speriem de lucrurile astea, pentru că noi putem face ceva foarte bun. Probably we're the people who adapt to change fastest and much more faster than the Western European ones. Probabil că alții se mișcă mai repede decât europenii de Est. So this is why I believe in our markets, this is why I was last week in Budapest, this is why I'm here and why we actually are stronger than much of the other markets. De asta am fost în aceste întâlniri la Budapesta, de asta am fost în Frankfurt, de asta sunt astăzi aici să vorbesc despre aceste lucruri. So what is new about OneCoin? I think you saw that we have now 1.3 million members. Ce este nou despre OneCoin? Avem 1,3 milioane de membri deja, membri plătitori. Now, Christy, we are as big as a country called Estonia. Can you imagine OneCoin is as big as Estonia? I still cannot. Cea mai mare țară din OneCoin este Estonia. Vă dați seama ce țară mare este Estonia? Estonia is still a small country, so we have a lot of potential to grow, I Estonia hope. este o țară mică, dar are un potențial foarte mare de creștere. But what happened? Why are we now 1.3 million? How happened that we have 400,000 more members in a week? Cum s-a întâmplat să ajungem la 1,3 milioane de membri, cum să avem peste 400.000 de membri într-o singură săptămână? Last year, maybe you remember a company called Conligus joined the OneCoin network. Anul trecut, probabil că vă aduceți aminte, o companie numită Conligus a fuzionat cu OneCoin. And they did very, very well, actually. They are now especially strong in Latin America and opening the market there. So this was definitely very good for us. Și acum funcționează foarte, foarte bine, mai ales în Latinoamerica, unde se dezvoltă foarte bine cu linia aceea din Conligus.
And last week, OPN SideTalk joined OneCoin. Săptămâna trecută OPN s-a alăturat echipei OneCoin. Years ago, this company had about 10 million members. Acum avem 10 milioane de membri. And they are one very, very good and very technological company. Și este o companie foarte, foarte tehnologică. So I saw a good fit for us and people who will enhance the brand and just carry the OneCoin message around. Asta este foarte bine pentru noi, pentru că poate să preia și să dea mai departe mesajul OneCoin. So this is what happened and this is why we are 400,000 people more. Acesta este motivul pentru care suntem peste 400.000 de membri în plus în doar o săptămână de zile. Ceea ce este fantastic. Fantastic. We will have later our European ambassador Kari Valros on stage and he'll tell you a bit more about the network, but I'll say just a few things. Mai târziu o să avem pe ambasadorul nostru, ambasadorul OneCoin, Kari Valros, ca să ne spună mai multe despre OneCoin, dar un pic mai târziu. I think you all see that the company is doing very, very well. Cred că compania o duce foarte, foarte bine. We still have about 70 to 75% of the sales coming out from Asia or from China, actually. Încă avem 70-75% din venituri din Asia. And we're doing a lot in Hong Kong too. We're opening a new big office. În Hong Kong deschidem un nou mare birou. And if we want to make this coin big and global, China is a very, very interesting and important market for us. Dacă vrem să facem această monedă foarte puternică, China este o piață foarte interesantă pentru noi. We have opened last December Latin America, Brazil, Mexico and Colombia. Am deschis anul trecut în America Latină, Brazilia, Mexic, Columbia. And in our strategy for mid of the year is India and next year Africa. Iar strategia noastră pentru mijlocul anului este să mergem în India și în Africa. So I see OneCoin to be 2.5 million end of this year. Deci vom avea la sfârșitul anului minim 2,5 milioane de membri. So we are developing strategically in stages, and I see really a stable and a very, very good future for the OneCoin. Noi creăm strategiile și dezvoltăm următoarele platforme și facem un lucru foarte, foarte bun. So I will not speak too much about the compensation plan. I can say only two things. First, Nu o să vorbesc foarte mult despre planul de compensare și despre chestii. So the first thing I can say about the compensation plan, it's so simple that even I, who is not coming from network marketing, understands it. Planul de compensare este așa de simplu că până și eu îl înțeleg, care n-aveam nicio treabă cu network marketing-ul. And the second thing is, it works. Și în al doilea rând funcționează. Funcționează. I see every week between 300 and 400 people maxing out on the bonus plan. Văd în fiecare săptămână între 300 și 400 de persoane care maximizează planul de compensare. So this is important for me to know that the network is happy and that it works. Asta este important pentru mine, să văd că rețeaua este fericită și funcționează. And the rest I will leave to Kari. I'm sure he'll give you a lot of information and insights on this. Mai târziu, cred că Kari o să vă dea foarte multe informații în legătură cu asta. I'm sure he will. But now let's focus why we're actually here. Haideți să ne focusăm de ce sunt de fapt aici. And I know many of you have done other network marketing companies before this one. Știu că sunteți foarte mulți aici care ați făcut înainte, ați lucrat în alte companii de network marketing. But I will have not and I will not after this company. Dar nu o să discut despre aceste companii. Because how I started is actually I did not sit there and say, oh, I have a network, let me discuss and let me find a product to sell. Pentru că așa cum am început, n-am început să spun am o companie și am un produs, haide să-l vindem. But I was thinking about cryptocurrency and the best distribution model actually to bring it to the world. Și m-am gândit la cea mai bună metodă de distribuire a criptovalutei în piață. Now I've been working for McKinsey about 5.5 years, and I worked even here in Bucharest for Raiffeisen Bank. Am lucrat pentru McKinsey în companii cam 4 ani jumătate, chiar și aici în România. I was here 2006. 2006? În 2006. So I'm coming from financial world, and I was watching Bitcoin very, very carefully when they started up. Vin din lumea financiară și am observat foarte, foarte bine Bitcoin-ul când a început.
And Kari will give you this case example of the person who did not invest, who invested 27 euro in Bitcoin and got rich. Care o să vă vorbească despre exemplu cu persoana care a investit $27 și s-a îmbogățit în câțiva ani. So what happened to me, I did not invest in Bitcoin. I was very skeptical and I just watched. Față de mine care nu am investit în Bitcoin, am fost sceptică și doar m-am uitat. So I was one of the people who were watching Bitcoin at 20 cents and I did not invest 50 euro. Honestly, it was Am a bit știut de stupid. Bitcoin de la 20 de cenți și n-am investit măcar 15 euro să văd despre ce e vorba. So after, however, watching this coin more and more, După ce am descoperit această monedă mai mult și mai mult, I realized that cryptocurrency for sure has future. am descoperit că criptovaluta este viitorul. And I realized that Bitcoin is not a coin for the mass market. It's not for everyone. Și mi-am dat seama că Bitcoinul nu este pentru toată lumea, pentru masa mare a populației. It is very complicated on the technical side if I want to mine myself. Este foarte complicat dacă eu vreau să minez după această monedă, nu este chiar așa simplu. It is already in a stage of maturity where the development is not that fast and the opportunity already is not as interesting. Este momentul în care oportunitatea este matură, în care nu mai este așa mare investiția, așa bun randamentul pentru acest lucru. And it is not very liquid. It means I cannot sell and buy as easy as I would like to. Și nu este atât de lichid, adică nu pot să vând și să cumpăr așa de simplu cum aș dori. So what I was thinking is, what if we create a cryptocurrency that is very simple and everybody can use out there? Așa că m-am gândit ce ar fi să creez o monedă foarte simplă pe care toată lumea să o poată folosi. What if we create a cryptocurrency which is as simple to use as Google or as Facebook? Ce ar fi dacă aș crea o monedă și aș fi așa de simplu cum este Google, cum este Facebook? And this was how OneCoin actually got born. Și cam așa s-a născut OneCoin. So why do we need cryptocurrency, or why is it an interesting product? Deci de ce avem nevoie de criptovalută? De ce este un produs așa de interesant? Now we here are not part of the euro room, like of the euro countries. Noi suntem aici, nu suntem o parte din țările euro. But let's say you live in Germany, you can send very, very easy and very fast money to France or to other euro countries. Să spunem că trăiești în Germania și vrei să trimiți euro foarte ușor către Franța, către altă țară din Comunitatea Europeană, e foarte ușor. And even if we're not in the euro room, it's quite simple to send money around to Europe. Și chiar dacă nu ești în Uniunea Europeană, e foarte simplu să trimiți bani în Europa. And the world is becoming smaller and smaller and more global, so money flows around in different countries. Banii funcționează și se duc pe tot globul din ce în ce mai mult. But I see here my friend Pavel from the Ukraine. Now, Pavel, how easy is it for you to send money to me to Sofia? It's almost impossible, right? Aici văd pe prietenul meu, Pavlo, din Ucraina, care trebuie să trimită bani către Sofia. Cum e asta? Este aproape imposibil. Now, it's the same for China, it's the same for Thailand and La for fel many este other și pentru countries. China, la fel este și pentru Thailanda. So these countries, or India, for example, too, yeah? Aceste țări ca India, de exemplu, So in these countries, traditional cryptocurrency is very strong. în aceste țări, tradiția în cryptocurrency este foarte solidă. Because cryptocurrency, you can imagine, as a parallel banking system where you can make payments to other people and send money. Pentru că poți foarte ușor face plățile de la un om la altul în acest sistem. Cryptocurrency is not dependent on governments. Criptovaluta nu depinde de un guvern. And cryptocurrency gives you security from third parties and inflation. Și îți oferă siguranța pentru că această criptovalută nu are parte de inflație. And I think many of us remember the old days where we had the big inflation and the difficulties with this. Cred că cu toții ne aducem aminte de momentele în care era inflația destul de mare și ce dificultăți aveam atunci. So why cryptocurrency is interesting and valuable is because it can create a payment system parallel to the governments. De ce criptovaluta este interesantă? Pentru că ea creează valoare, pentru că este independentă de către guverne. And now all of you here ask yourself probably the question or get asked by friends, why is cryptocurrency valuable? Cred că cu toții ați spus această întrebare sau auzit la prietenii voștri, de ce criptovaluta este valoroasă? And I have to be very honest with you. Cryptocurrency itself has no value at all. Și trebuie să fiu foarte sinceră cu voi. Criptovaluta nu este valoroasă deloc. So Christy and I can sit now today and within 30 minutes I can create Christy coin.
Și eu cu Cristi pot stau acum 30 de minute și să creez Cristi Coin. Interesant. But this coin has no value. Why? Această monedă nu are nicio valoare. So there are two things that make a coin valuable or cryptocurrency. Sunt două lucruri care fac valoroasă o criptovalută. One is the brand. Unul este brandul. So you all will go and buy a Coca-Cola and not some organic thing that somebody brews in a back Una quart. este să cumperi Coca-Cola și alta este să cumperi nu știu ce produs organic de care nu știe nimeni. Why? Because Coca-Cola is a well-known brand. De ce? Pentru că Coca-Cola este un brand foarte puternic. So it's the same with Bitcoin. Everybody knows Bitcoin. This is why most of the people will go and buy Bitcoin and not one of the master coin or whatever coins out there. La fel este și cu Bitcoin-ul. De asta toată lumea folosește Bitcoin pentru că este renumită, nu știu ce să ia Mastercoin sau Cristi Coin, da? Și folosește Bitcoin pentru că este cea mai renumită. And this is why the 400,000 people who joined last week made our coin more valuable, because more people now know OneCoin. De asta cei 400.000 de membri, peste 400.000 de membri care s-au alăturat săptămâna trecută, fac mai valoros brandul nostru pentru că suntem deja mult mai cunoscuți și mai puternici. So with every person joining our network, Fiecare persoană care intră în rețeaua noastră, and regardless if it's in your downline or in China or in Latin America, this coin gets more and more valuable. chiar dacă este în echipa ta sau este în downline-ul altcuiva în China sau în altă parte, el face această monedă mult mai puternică pentru noi. And this is a bonus we don't put on the slides, but actually every person joining the company makes your coins more valuable. Asta nu punem pe slide-urile care le-ați văzut, însă fiecare persoană care dezvoltă această oportunitate OneCoin face această monedă mult mai puternică. And this is why I'm not scared if a company called TwoCoin comes now on the market, because we have 1.3 million user already. De asta nu sunt speriată dacă apare o altă monedă, două monede pe piață, pentru că noi suntem 1,3 milioane de membri plătitori astăzi. These people have a lot of catch up to do if they want to catch us. Oamenii ăștia au mult de lucru dacă vor să ne prindă din urmă. So first of all, the brand. Okay, this is simple and easy. În primul rând să vorbim despre brand, asta este simplu și este ușor de înțeles. But the second part is much more important. Dar a doua parte este mult mai importantă. I believe that a cryptocurrency cannot have a stable and big value unless it can be used every day. Cred că o criptovalută nu poate avea o valoare stabilă și sănătoasă dacă nu este folosită peste tot. So what is our biggest task as a company, I believe, in the next 2 years, Care marea sarcină a noastră a companiei în următorii 2 ani, is to make our coin really, really usable in everyday life. să facem această monedă folosibilă în fiecare zi. Now, if you look at Bitcoin, I believe that Bitcoin is not very usable. It's Dacă voi- popular, but not usable. Dacă vă uitați la Bitcoin, văd că este folosibilă, însă nu este chiar așa de folosibilă. So there are about 30,000 or 50,000 merchants taking Bitcoin. Nobody knows how many. Probabil sunt 30.000, 50.000 de comercianți care acceptă Bitcoin, nimeni nu știe cât sunt exact. But what if I want to buy a pair of shoes and not, what to say, electronic books at an online merchant? Dar dacă vreau să-mi iau o pereche de pantofi sau ceva electronic care nu este, de exemplu, pe platforma aceea, So I cannot use Bitcoin wherever I want. deci nu pot să folosesc Bitcoin oriunde vreau eu. Now my vision for OneCoin is the following. În viziunea mea pentru OneCoin este să o facem folosibil peste tot. You all saw the One card, right? The Mastercard. Avem toți cardul nostru, Mastercard. So now you can load your commission on the Mastercard, or you can spend money, you can spend euro. Poți să-ți folosești comisioanele după cardul nostru, poți să retragi euro. Ah, you have one, very good. Yes. But my vision is actually that one day you can load your OneCoins that are currently in your back office, Dar viziunea mea este ca să poți să-ți încarci contul tău cu monede și să folosești aceste monede. and then you go to millions of merchants who accept Mastercard and spend these coins. Și să folosești acest Mastercard la milioane de comercianți, să-ți cheltui monedele. Hai să spunem să le spargi. Da? So if I decide I can go and buy flowers for my mother, De exemplu, dacă vreau să cumpăr flori now she pentru looks very mama, angry at me because I never buy her flowers, but că se supere pe mine pentru că aceasta nu-i cumpăr flori. but the thing is, you're not dependent on merchants taking the coin. Ideea este că nu depindem de comercianți ca să accepte moneda. And this is when cryptocurrency or virtual currency becomes real. Și aici este momentul în care criptovaluta devine reală.
And I can buy dinner, I can buy shoes, I can buy whatever I want, and I'm independent from somebody taking my coin. Și aici pot să îmi cumpăr ceva de mâncare, pot să iau masa în oraș, pot să îmi cumpăr haine, încălțăminte cu această valută. Now you understand that this is not easy to do. Înțelegeți că acest lucru nu este ușor de făcut? And this is why I'm always saying OneCoin is not a get rich fast opportunity. Și de asta vă spun că OneCoin nu este o metodă de a te îmbogăți repede. And I get angry with people who go out and say, oh, double your money in 90 days. Sunt supărată pe oamenii care spun dublezi banii în 90 de zile. Yes, you can double your money, but this is not why we are here. Da, poți să-ți dublezi banii, dar nu de asta suntem noi aici. What we want to do is we want to create a global currency. Ce vrem noi să facem este să creăm o valută pe tot globul, globală. It for sure will make money for you. Cu siguranță vor fi foarte mulți bani pentru tine. But I also want you to understand what this currency can do globally. Dar vreau să înțelegeți foarte bine ce poate să facă această monedă globală. Now imagine there are 2 billion of people currently who cannot use banking services. Imaginați-vă că sunt 2 miliarde de oameni care nu pot folosi sistemul bancar. For example, people in Africa or in India. De exemplu, persoanele din Africa sau din India. These people are too poor to be interesting for banks. Aceste persoane vor fi foarte interesante să cumpere de la noi. They do transactions for 50 euro, for 20 euro, and banks do not want to bother with them. Fac tranzacții pentru 50 de euro, 25 de euro și băncile nu So where vor. do these people go to? Deci unde se vor duce oamenii? These people go actually mostly to Western Union. Cei mai mulți se duc la Western Union. And Western Union charges the poor and the people with the small transactions actually the highest fees. Și Western Union încarcă contul acestor tranzacții cu un And comision. I do not see cryptocurrencies so much as competition to banks, but I see myself actually as a competitor to Western Union. Deci criptovaluta nu este o competiție pentru bănci, este o competiție pentru Western Union. Because just imagine somebody working in Singapore and wanting to send money to his wife in India. Imaginați-vă că cineva lucrează în Singapore și vrea să trimite bani acasă soției. He can send maximum $600 to the wife. Poate să trimită maxim $600 soției, It takes time, durează timp and the charges are very, very high. și comisioanele sunt destul de mari. Now let's imagine this person sending OneCoins. Haideți să vedem aceeași persoană cu un OneCoin. The fees are lower. The Money that he pays. money. Administrativ. Okay. And it takes 10 minutes. Every blockchain makes transactions. Fiecare lanț de minare durează 10 minute And the lady can take the money out in 10 minutes, either with the card or just cash this out. și el poate să aibă banii, indiferent cash sau card. And this is why we're serious competition. Și aici suntem o competiție serioasă. We also develop an application for the very, very old phones. I don't know who remembers and who has these very old Nokia phones. În același timp dezvoltăm și o aplicație pentru telefoanele foarte, foarte vechi. Cine The cunoaște dinosaur Nokia? of cell phones. Telefoanele acelea dinozauri, mici așa. So a lot of people in Africa still use them. Multă lume în Africa deja folosește aceste telefoane. So just imagine having an application on these phones that are not smartphones. Vă dați seama cum ar fi o aplicație pentru aceste telefoane care nu sunt smartphone-uri? And you can send money from A to B. Wow! Și poți să transferi bani din punctul A în punctul B. Cu dinozaurii ăia așa de telefoane, poți să transferi OneCoin. Wow! Amazing! But now, Christy, you ask me, listen, I live in Bucharest, why do I care about Africa? Who cares? Like, Cei mai mulți o să zică, dar locuiesc în București, ce mă interesează de Africa? So, and as I know your account, if I go in your account, you have quite many OneCoins. Dacă merg în contul vostru și văd câte monezi aveți? So these are the people actually who need these coins, who will use these coins. E vorba despre cine folosește aceste monezi, cine are nevoie despre aceste monezi. Most of our people here in Europe act more as investors. We collect the coins. Cei mai mulți oameni de aici din Europa sunt investitori. Noi colectăm monezile. And what will happen, these people who use them have to buy the coins from somewhere. Și ce vor face oamenii care au nevoie de ele, va trebui să le cumpere de undeva. And this is you. Și ăștia suntem noi. So what happens is actually we create a global currency that people want to use. They don't want to hoard and just hide in their back office. Noi vom crea o monedă care să fie folosită la nivel global, nu doar să o țină în buzunar, But they want to use it. dar pe care vor să o folosească.
So what I believe is that our coin can fly and can be very, very big because we have a strategy how to use it. Eu cred că moneda noastră va zbura foarte, foarte sus pentru că avem o strategie solidă de a face acest lucru. So I'm always asking, what is more valuable, a knife or one of these gold coins that we have, like for 750 euro? Așa că mă întreb tot timpul ce este mai valoros, o monedă sau o monedă în aceasta de aur de 750 de euro. So most people take the gold coin. Cei mai mulți cred că o monedă de aur. Corect? I think Kari has one of these necklaces with the OneCoin. Yeah, I Cred see că this. Cari are una dintre aceste monede la gând. So, but if Kari and I end up in a lonely island and I have the knife and he has the gold coin, Dar dacă Cari are această monedă și Bye este bye, pe insulă și are această monedă de aur, because I can use the knife. nu pot folosi aceasta. So whatever happens, something that can be used always will have value. Întotdeauna ceva care poate fi folosit este mai valoros. So we as a company, and we do not engage actively in the network, as you know, Noi ca și companie, noi nu activăm în rețea. what we do mainly is to think, how can this coin be more valuable, have a better reputation and be used out there? Ce facem noi este să ne gândim cum putem să facem ca această monedă să aibă o reputație mai mare și să fie mai valoroasă. And it has not been always easy for us because network marketing is not a very easy environment to do whatever we do. Și nu este întotdeauna chiar așa de ușor pentru noi, pentru că network marketing-ul nu este chiar așa de simplu cum credem. I have been shocked by the jealousy of many people out there who are speaking bad about us. Am fost șocată de câte persoane vorbesc urât despre noi. But the funniest is when these people then start joining the network. Right? Dar când văd că aceste persoane încep să se alăture în rețea, zic ok. So I even had one guy who said, I join in secret, please do not tell others. And I was like, oh, Aud persoane care spune ok, o să mă alătur în secret, dar să nu știe alții despre asta. So to keep a long story short, Și ca să vă spun o poveste lungă, scurtă, whoever goes out there and does sales for OneCoin, fiecare care merge și vinde aceste monede, I really would encourage to speak about the opportunities of cryptocurrency and why cryptocurrency is so interesting and can change the world. vreau să vă încurajez să vorbiți despre criptovalută și de ce criptovaluta va ajuta foarte multă lume. Because I don't see us as a network marketing company. Pentru că eu nu o văd ca o companie de network marketing. We are actually in financial services. Suntem, de fapt, o companie de servicii financiare. And I want everyone here to make a lot of money from commission and from bonuses. Și vreau And I ca think foarte you do. mulți oameni să câștige bani din comisioane, din bonusuri. But actually I want you in 3 to 4 years to come to me and to say, actually I made so much more with my OneCoins. Dar aș vrea ca să vină cineva să spună, am făcut așa de mulți OneCoin. And this is what I want to tell you. OneCoin has an amazing future. Asta vreau să vă spun, OneCoin are un viitor fantastic. I cannot tell you where OneCoin will be in 1 year, where the price will be, or in 2. Nu pot să vă spun care va fi prețul OneCoin într-un an de zile sau în 2. I just can tell you that we work tremendously and amazingly hard to make this coin popular and usable. Pot să vă spun că doar că muncim din greu să facem cât mai populară această monedă peste tot. And I don't think we need this get rich in 20 days, in 90 days, and whatever. Deci nu pot să vă spun că vă îmbogățiți în 20 de zile, 90 de zile și așa mai departe. Because we have a concept that is here to stay, and it's here to stay for many years. Pentru că avem un concept care este făcut ca să reziste și să reziste mulți ani de zile. And I think this is much more valuable than this money games out there. Și cred că este mult mai valoros decât banii care vin repede. I want OneCoin in 5 years to be the number 1 cryptocurrency out there. Vreau ca în 5 ani de zile OneCoin să fie moneda numărul 1. And I think my biggest satisfaction will be when also the financial media and the experts out there realize what we actually have done. Și satisfacția mea cea mai mare va fi atunci când canalele media vor vedea ce am creat noi de fapt. And what we have done is actually only because of you here. Și ce am creat este de fapt datorită vouă care sunteți astăzi aici. And for this I would like to say thank you very much. Și pentru asta aș vrea să vă mulțumesc foarte mult. Now keep on growing the network, keep on mining the coins, please. Continuați să măriți echipa, să minați după monede. And we do also our best to support you and to make a good environment to work. Și Thank noi you vom very face much. tot ce ține de noi să vă ajutăm, să vă sprijinim. Vă mulțumesc foarte, foarte mult!